Care îți facă pe nostru artist Stitch, dragi prieteni, pentru dumneavoastră, cel care își iubește la nebunie antrenorul său, Artur Caralaș. Dragi prieteni, să știți că lui Stitch, de fapt, îi fac la nebunie aplauzele. Iată de ce aveți și voi aplauzele reciproce. În continuare mergem cu salutul tradițional. După cum vedeți foarte bine, Stitch este o fire foarte activă. Îi place la nebunie să danseze, iar urmează acum dansul pinguinilor în interpretarea vocii noastre Stitch. Nebunie totală în teatrul nostru! Cel care știe cu adevărat să creeze atmosfera în teatrul nostru, cel care dă cu adevărat un ton foarte plăcut, energicul nostru Stitch, dragi prieteni, pentru dumneavoastră! Cel care știe să vă surprindă de fiecare dată, mai ales că iubește la nebunie scena. Iată, manifestul lui față de scenă. El știe că o minte sănătoasă într-un corp sănătos este binevenit. Iată de ce acest hula hoop îi menține corpul în formă. Uite așa, cel mai sportiv artist al teatrului nostru de mare, Stitch, cel care știe de fiecare dată să ne surprindă cu câte ceva nou și deosebit. Iată-l, sportivul nostru de performanță în acțiune! Acum urmează ceva din categoria nu de tătați singuri acasă, un element din breakdance și anume freeze-ul! Iată și un dans energic de atmosferă plăcută în teatrul nostru! Desigur, pentru dumneavoastră astăzi au fost energicul nostru Stitch și antrenorul Artur Caralaș, cei care au dat tonul cu adevărat plăcut al spectacolului nostru. Noi însă mergem în continuare la cea de nouă parte, care este dedicată în totalitate delfinilor. Specia pe care o vedeți în bazin se numește afalid. Este una dintre cele mai inteligente specii de delfin întâlnite de oameni vreodată. Apropo, în jurul acestei prietenii cântă diferite mituri și legende. Iată, spre exemplu, oamenii consideră că delfinii sunt suflete de marinari. De aceea vedem foarte des în fața corebilor, parcă ghidându-le calea. Pirații, apropo, consideră că întâlnirea cu delfinii aduce noroc. Deci închipuiți-vă cât noroc luați cu voi timp de 45 de minute. Mama natură însă este strategești minunați de scriitori cu diferite calități, iar una dintre cea mai deosebită este de a oferi dragoste absolut necondiționat. Pe durata spectacolului veți afla mai multe curiozități și una dintre cea mai importantă să știți că ei nu sunt pești, ci mamiferi. Și, țin să mă mai repet o dată, unul dintre cel mai inteligent mamiferi. Așadar, să știți că posibilii stropi care vor ajunge astăzi în tribună să nu vă sperie, pentru că sunt stropi fericiți așa în ajung de anul nou, cei care, după legenda care zice că acest strop împlinește orice dorință, așa că
să vă bucurați și haideți să întâmplăm cu aplauze antrenorii noștri care deja s-au făcut așteptați. Să știți, apropo, că în teatrul nostru avem o familie formată din două fete foarte energice și doi băieți foarte bravi. Dar iată că au venit și antrenorii noștri și în scurt timp vom da start nebuniei. Și începem, desigur, cu salutul tradițional! Să știți că și dăținii noștri adoră aplauzele, mai ales că ei aud cât mai tare și cât mai frumos să aplaudăm! Să trecem la partea solemnă, să facem cunoștință cu artiștii noștri. În stânga avem fetele, iar în dreapta băieții. Deci, pentru dumneavoastră în această zi frumoasă o avem pe Raduga, Alisa, Gusto și Miron și antrenorii noștri Ilia Urâțchi și Artur Caralaș. Dragi prieteni, să știți că spectacolul nostru începe cu adevărat doar atunci când decid ei. Dar noi face capul familiei, cel care știe când se începe cu adevărat spectacolul nostru. Să știți că atunci când intră în joc mingea, se întâmplă ceva cu totul deosebit în teatrul nostru. Cei care știu să muriască foarte bine mingea, pentru că urmează un dribbling artistic. În continuare ne mutăm privirea în centrul bazinului, acolo unde avem aceste 4 mingi galbene. Să știți că delfinii pot sări la o înălțime de 5-6 metri, o adevărată performanță ce o puteți vedea doar în teatrul nostru de mare, Nemo. Așa că pregătim aparatele de fotografiat și camere de luat vedere, pentru că în teatrul nostru noi suntem la înălțime! Să știți că delfinii afalini pot fi și foarte grațioși. Iată de ce când intră în joc această minge, ne pune în față toată grația lor. Să știți foarte mult că delfinii afalini îmi place să intre într-un contact direct cu spectatorii noștri, să ofere doar emoții pozitive. În continuare, iarăși centrul bazinului, această bară improvizată.